Salutare tuturor și bine ați venit la un nou car vlog. De data aceasta o să vă vorbesc despre versiunea de facelift pentru Dacia Duster, sau mai bine zis, cum aș vrea eu să arate versiunea de facelift sau ce caracteristici ar trebui îmbunătățite odată cu apariția faceliftului. După cum bine știți, în 2018 a apărut a doua generație de Dacia Duster, cu schimbări destul de importante față de prima generație, iar 3 ani mai târziu, în toamna acestui an, este programată să apară și versiunea de facelift. După ce am utilizat mașina mai bine de 2 ani și jumătate, haideți să vă prezint ce anume aș vrea eu să fie schimbat, să fie, nu știu, să se renunțe, să fie îmbunătățit și așa mai departe. În primul rând, să începem cu bara față. Unul din marile avantaje pe care modelul de Dacia Duster îl are, o reprezintă unghiurile de atac și de degajare. Aceste unghiuri sunt posibile, sau mă rog, valorile acestor unghiuri sunt mari datorită designului pe care bara față îl are, design care este destul de diferit față de celelalte modele cu care Dusterul este în competiție directă. Dacă ar fi să comparăm bara față de la Duster cu cea de la Suzuki Vitara, de exemplu, vom observa că designul bării față de la Suzuki nu oferă un unghi de atac atât de mare, ceea ce o face mai puțin utilizabilă, să spun așa, less off-road ready, cum zic americanii. Prin urmare, sper ca la versiunea de facelift să se păstreze același design sau măcar aceleași linii, iar unghiul de atac și unghiul de degajare să rămână identice, dacă nu chiar să fie și mai mari. Ok, tot la capitolul bara față, sper să se renunțe și la capacul din partea dreaptă, pentru că nu îi văd rostul sau nu îi văd utilitatea. Deci, dacă se renunță la capacul respectiv, este foarte bine. Un alt minus pe care modelul ăsta îl are, tot la bara de protecție față, modul în care este dispusă undeva la bază sau chiar pe dedesubt. Când am atins prima dată pământul cu bara de protecție, exact atunci a și plesnit în partea dreaptă, sau mă rog, în partea stângă, cum ne uităm acum, iar în momentul în care dădeam cu spatele, cumva se îndoia și aduna noroi sau pământ în zona respectivă. Dacă veți monta un scut de aluminiu, bineînțeles că nu va mai fi o problemă sau partea respectivă nu se va mai crăpa atât de ușor, însă sper ca la versiunea de facelift cumva să se schimbe zona respectivă. În rest, la designul exterior nu prea văd alte îmbunătățiri sau alte posibile îmbunătățiri. Am văzut câteva fotografii pe internet sau, mă rog, legate de versiunea de facelift și multe dintre ele se aseamănă cu designul de la Dacia Sandero Stepway. În sensul că în partea aceasta va fi inserată o secțiune din plastic negru în care se va regăsi și farul de ceață. E posibil ca designul respectiv, dacă va fi folosit așa cum arată în fotografia aceasta, e posibil ca acest design să scadă puțin unghiul de atac al mașinii. La capitolul motorizări, probabil că nu vor fi prea multe schimbări, deoarece conducerea Renault ne-a dat de înțeles că încă nu va fi disponibilă o motorizare hibridă pe un Dacia Duster odată cu lansarea versiunii facelift. Chiar dacă nu vor pune un motor hibrid, totuși sper să nu se renunțe la motorizările Blue DCI. Am văzut că se va introduce înapoi cutia automată EDC. Ăsta este un lucru îmbucurător. Oricum ar fi, eu sper să nu se renunțe prea curând la modelul cu tracțiune integrală, chiar dacă emisiile de CO2 sunt destul de mari.
și oricum grupul Renault este într-o cursă pentru a scădea media emisiilor. Așa, la partea din spate nu văd ce ar putea modifica sau ce s-ar putea îmbunătăți. În schimb, la modelul Blue DCI am observat că începând cu jumătatea anului 2020, cred, nu sunt sigur, dar începând cu jumătatea anului 2020, la motorizarea Blue DCI s-a modificat puțin sistemul de evacuare și, după cum puteți vedea, clapeta de la EGR a fost mutată undeva în zona grupului spate și acum mi se pare că ar fi mult mai expusă decât era sau decât este la modelul meu, care e poziționată undeva în zona aceasta. Eu i-am pus un scut EGR care o protejează foarte bine. Este montat pe toba de eșapament. În momentul în care ating pământul cu scutul respectiv, întreaga tobă de eșapament se duce un pic în sus, ceea ce dă o leacă de spațiu de manevră, să spun așa, pentru a trece mai ușor de un obstacol sau de o zonă care ar putea strica clapeta de la EGR. L-am curățat, ați văzut și voi că protejează foarte bine. Dacă această clapetă va rămâne undeva în zona asta a mașinii, nu știu cum s-ar putea proteja cu un scut, astfel încât să nu se coboare și mai mult garda la sol în zona respectivă. Sperăm că sistemul de evacuare va fi un pic modificat, deoarece am auzit și de cazuri de șoferi care și-au comandat modelul Blue DCI, ca al meu, nu au știut că s-a schimbat sistemul de evacuare și au comandat și un scut pentru clapetele de la EGR, dar scutul respectiv nu s-a potrivit. Cam asta e la exterior. Acum să trecem la interior. Îmi cer scuze că nu am făcut prea mari curățenii, dar urmează să mai testăm mașina cu o chestie și n-are rost să o spăl, să o înglodez din nou și iar să o spăl. O mai înglodez odată și o spăl după aceea și m-am luat de o grijă. Așa, ce aș vrea eu să se schimbe la interior? La interior este clar că există loc de îmbunătățiri. Partea asta a bordului, sincer să fiu, nu prea am folosit-o în 2 ani și jumătate. În afară de, știu, o pereche de ochelari de soare și niște chei, altceva nu prea mai poți depozita în zona respectivă ca să stea 100% sigur, să nu sară. Cauciucul ăsta nu e nici tare moale ca să dea un pic de aderență la obiectele pe care le pui, așa că, nu știu, s-ar putea renunța cu totul la partea asta, să fie închis, așa, direct. Sper să se renunțe la prostia asta de deschizător al rezervorului, capacului de la rezervor, pentru că de multe ori nu se deschide, de multe ori nu se închide, mă rog, funcționează anapod. Sistemul MediaNav ar fi super dacă s-ar opta pentru același sistem care acum este disponibil pe noua generație de Logan și de Sandero, pentru că în momentul în care a apărut noua generație de Duster, am observat că în același timp apăruse, tot așa s-ar putea să greșesc, în același timp apăruse versiunea facelift la Dacia Logan și cred că ambele au fost echipate cu sistemul MediaNav. Adică dacă în momentul în care a apărut faceliftul la Logan s-a luat MediaNav-ul de pe noua generație de Duster, ar fi logic ca în momentul în care apare faceliftul la Duster să se ia MediaNav-ul care intră în echiparea Loganului. Sau mă rog, să fie versiunea respectivă disponibilă și să se poată conecta prin Bluetooth sau wireless un telefon și să poți folosi sistemul Android Auto sau Apple CarPlay. Mă rog, aplicațiile Android Auto și Apple CarPlay. Ar fi super dacă s-ar implementa și
sistemul cu apel SOS și sistemul cu frânarea de urgență, la fel disponibil pe Dacia Logan și pe Dacia Sandero. Butonul pentru pilotul automat ar fi super dacă ar fi pe volan, cum este tot pe Logan și pe Sandero. Având în vedere că tehnologiile sunt deja disponibile pe 2 dintre modelele, pe 3 dintre modelele Dacia, nu văd de ce ar fi greu de implementat și pe un al 4-lea model. Cam asta la interior, sau cel puțin la rândul din față. La rândul din spate, sincer să fiu, nu prea am stat aici, pe rândul din spate, și nu văd ce s-ar putea îmbunătăți. Dacă va fi disponibilă la un moment dat o consolă centrală mai înaltă, poate și cu spațiu de depozitare, ar fi super dacă pe consola respectivă ar fi inserat un slot USB sau măcar încă o priză de 12 V. Cam ăsta a fost clipul meu. Sper că v-a plăcut. Aștept comentariile voastre cu ce mai considerați că ar trebui schimbat. Iar până data viitoare vă doresc drumuri bune și ne vedem și la alte clipuri.